să ne jucăm. Jocul ăsta nu știu exact cum se numește. Da, asta e mai greu. Cred că nu o să trec. O să pun un puțin pe pauză să ies de pe jocul ăsta să caut alt joc. O pizza mai târziu. Și gata. Acum să începem să ne jucăm. Da. Sper că jocul ăsta nu e cu troll. Gata. Hai să începem. Vai, trebuie să mă împing. Da. Ok, ciudat, dar în fine. Eu sar doar pe acestea. Dar pe acestea mai mult închis. Pot să sar și pe acelea, dar nu. Îmi place mai mult. Ok, haide să încercăm o fată. No, nu e. Ce? Da, ce ciudat. Mă bucur că n-am murit măcar. Nu o să trolăm, Că dacă nu mă trolează ăștia... Bine că jocul ăsta nu e cu palme. Că ieșeam. Mă enervează când ajung aproape sus de tot și cad. Nu știu, cred că sunt români pe serverul ăsta. Așa cred. Cred că mâine o să reușim. Nu, ce troll! Ăsta e ce... Da, trebuia pe partea elaltă, mereu mă încurc. Dacă vreți să ne jucăm împreună pe Roblox, să îmi scrieți în comentarii cum vă cheamă. Și eu să vă dau add. Și o să ne jucăm ceva împreună cu fratele meu. Dacă vreau eu. Da. Da, sunt sigură că o să vrei. Am căzut de tot. Jos. Ce aici? Hai să încercăm. Dar cred că o să pierd asta. Cred că așa vine așa. Bă. E greu. Jocul ăsta e nașpa rău de tot. Nu venea
să mă iau după ăsta. N-am voie să trișez, dar... Ok, să vedem unde se duce asta. Știu că aici... Nu-i corect. Voi aveți astea. Trebuie să fac de undeva rost după ce și eu. De ce nu te joci și tu? Mă joc stil la Brainrot. Și durează mult? Da. Bine, nu mai mult. Mai durează vreo 10 minute. Ok, mai iau după asta. Fai. Nu, gata, m-am săturat, nu mai vreau. Ok. O pizza mai târziu. Și gata, am făcut rost. Ia uitați, am skin fine. Ok, acum trebuie să... Nu. Tot apăs pe ăsta să invit pe cineva. Gata. De ce skin frumos are? Are părul ca mine. Am uitat că trebuie să merg acolo. Cred că sar un picuț. Foarte tare. Dar nu chiar așa de tare. Și în plus că recunosc, nu știu să mă joc. Jocul ăsta. Ok, și ce să facem acum? Pe asta și înseamnă... Uite, fetița cea frumoasă. A căzut. Vreau să-mi dați o notă la skin-ul meu. Vă place? Scrieți în comentarii. Ok, acum să mergem aici. Deci cazi. Să nu cazi. Așa. Ok, haideți să mergem după ei. Unde s-a dus? Pe asta. Și mă pun pe asta. Mă pun pe asta și hop. Gata, am și palma și mă duc înapoi, cred. Da, uite. Acum pot să trolez. Ha. Ok, nu mai trolăm acum că nu e frumos. Eu care trollam non-stop. În sfârșit am ajuns înapoi aici. Dura cam mult. Da, pentru că trebuia să iau palma asta. Cine mă enervează, îl trolez. Da. Ce e asta? Da, ciudat. Mai este 10 minute până să terminăm. Ok, când ai timp și dacă vrei, intră pe mine. La aia o trolez. Deci vă spun, eu o trolez. Să stau aici să mă ieși. E mai acolo. Ok, dacă mai mă trolez cineva, dar oricum pe fata aia o trolez cu orice preț. Da, poftim. Intri pe mine? Nu, joc, știi tu cum. Aha. Era să cant.
Da, suntem siguri acasă. Singuri acasă. Și Da, ca în filmul ăla. Și murim de frică. Da, să nu vă mințim, chiar da. Dar am uitat să vă zic, dacă vreți să vă dau ad, trebuie să facem, nu chiar 100. Mă rog, Floricel. Ok, să mă gândesc. Dar trebuie să facem mai mulți abonați. Și o să vă dau ad. Tu vrei să ne dai ad dacă facem 100? M-am gândit să 100 facem. Te dai ad? Lasă un pic. Ok. O zis că vă dă. Nu chiar la toți. Din păcate, nu chiar la toți. Ba da, la tot, da. Serios, eu nu. Nu, serios. Da, să vă povestesc. Odată m-a jucat Brookhaven și a intrat Foxy pe mine. Nu pe mine, că nu am LAD. A intrat Foxy pe serverul meu. Vai, nu a acceptat, am vrut să-i dau ad. Nu am acceptat. Ok, trebuie să pun un pic pe pauză. 2 hot-dogi mai târziu. Gata, am intrat, acum ne jucăm șoricelul. Floricel. Intră pe mine? Am ieșit. Ah. Și sper să nu ne prindă. M-am jucat de mai multe ori, doar că nu mai m-am jucat de mult și nu mai... Și pierdeam mereu atunci. Cred că și acum. Dau ce? După ce o să intru pe nu Tanu, m-am greșit eu. Așa mă poreclește ea dacă vrei să știți că cea mai rea femeie. Femeie. Copilă. Așa. Ok. Nu chiar cum a zis eu, nu vrea. Eu zic că ești purtate. Cum am zis? Țeanu. Son. Călțanu. Vai, ce copil. Măcar are cheia. Vai. Fuge șubolanul ăsta urât după mine. Gata, am scăpat de el. Sper să nu... Cred că sunt aproape de el. Fuge după mine. După mine. Nu chiar după mine, dar fuge. Vai, fix aici trebuie să-l aduce și tu, urâtule. Scuzați-mă. O, nu, că ne prinde și pe aici. Hai să ajung mai repede. Nu pasă că nu fuge după mine, dar trebuie să nu cred. Am vrut să pun de ăsta pe șaurmă și scrie put. Nu știu că șaurma pute. Lavaș. Ok. O să intrăm pe... Zi toată partea mea. Scrie șaurma. Da. Eu ziceam de numele tău. Dar în fine.
2 hot-dogi mai târziu. Și gata, am intrat. Ieși un pic pentru cu tine. Ok, din păcate nu putem să intrăm, fratele meu. Sorry. Da, sorry. No, sorry, no. No. Vai. Cred că o să fie creepy și în același timp cringe. Eu mai m-am jucat și știu că jocul ăsta e puțin creepy. Mă, sincer, e foarte creepy. Nu e... Welcome to your night shift at Shawarma Kiosk. Let's start with the basics. Step 1. Turn on the grill. Customers Stați un just pic. love their shawarma hot. 2 hot-dogi mai târziu. Gata, am ieșit pentru că sunt cu fratele meu și sunt sigură acasă și e puțin creepy acel joc și e posibil să îmi fie creepy. Să fii tu. Să-mi fie creepy, e frică, m-am încurcat, sorry. Dar cum? Eu cum merg? Haide. Dar tu... Chiar enervați. Doi hotdogi mai târziu. Câteodată așa zice și I silent. I silent. Să împătăm pe greu cu frații mei USMP. Of. Nu reușesc. Hai așa. Mulțumesc. Thank you. Of. Hai că-s prietena bună și te ajut. Ok, în fine. Hai. No. Sper de data asta să nu mai cazi. No, du-te. Nu mai te ajută. Am fost prea distrasă. I silent. Bă, nu cred că o să trec niciodată. Mulțumesc, thank you. Cred că așa se zice, nu? Stai un pic. O să vedem cine e activ și o să numim pe joc. Poate să participe din videoclipul meu. Să vedem dacă rămân să invit. Că unele nu sunt. Da, cred că asta e. Sau intru eu pe ea. Da, mai bine intru eu pe ele. Nu cred că o să accepte. Face. M-a băgat din nou. Să ies din nou. Cine să joacă Brookhaven? Vreau să mă joc Brookhaven. Vă am zis și eu. Brookhaven.
Are aproape. Dar nu. Costumul. Dar nu mai Da, zi nu așa. m-am încurcat. Dar la pare clește tu. Obișnuit. Că n-am putut să-ți repet ție numele și nu știu cine a zis primul și am început să zic așa. Lasă-mă că acum vreau să... Vrei să apari și tu? Acum mai editez eu niște lucruri mai pe acolo. Ok. Manu, uite-te. Aveți permisul de conducere la dumneavoastră. Păi la voi de luna trecută. Să nu vă pui vreau să spuneți că l-ați pierdut, că ați culcat-o cu mine. V-ați uitat la videoclipul ăsta? Ok, îmi place. Da, să știți că nu eu am postat alea. Dar am o întrebare. Voi cu cine țineți? Cu Iuliana Beregoi sau cu Andreea Bostănică? Eu una țin cu Iuliana Beregoi. Dacă și voi țineți, sunteți în echipa mea și a lui Iuliana Beregoi. Da, gata. Și sper să fiți de partea ei și voi. Cine nu oblig pe nimeni, doar dacă vreți. Marina, mi-ai stricat. Și când m-am chinuit să fac short-ul ăsta, mi-ai stricat, ai vorbit. Am vorbit eu. Acum, dar nu știu ce mi-ai zis. Stați un pic, filmează... Nu filmez. Nu, păi acum. Am filmat înainte. Hai, încă o dată, pentru că nu mai Da, vorbesc. și Sorry. Nu știu, trebuie să-mi spui. Să vreau să ne zici că n-am auzit, da? Nu, eu vorbeam cu abonații. Ce joc fain se joacă. Stați un pic. Să merg puțin până la ea, să văd. Nu știu exact dacă vorbește cu mine. Că știu că s-a supărat pe mine. Ok, în fine, o să ies. Stați doar un pic. 2 hot-dogi mai târziu. Gata. Și vă place skin-ul? Permisul de conducere la dumneavoastră. Păi la voi de luna trecută. Stați un pic. 2 hot-dogi mai târziu. Gata. Dar acum ce să zic? După ce o să zic? O pizza mai târziu. nu mai zici nimic, dar oprești. Ok. Dar le anunț. Nu. Să știu că filmezi. Uite ce fetiță frumoasă, sărucuță de ea. Vrei să adoptăm? Ok, hai să adoptăm. Da, dar cred că
Nu. Stai, eu ți arăt meserii. Asta este să-mi fac o prietenă. Stați un pic. O trebuie să opresc. Și gata. O să ne facem o prietenă, după cum vedeți. Mai, ce printoare, într-o dar nu cred că era una. Da, cred că nu. Dacă vrei să îi dați sad, uite, așa o cheamă. Stați un pic. Așa o cheamă. Da, frumos. Eu o să-i dau ad, pentru că în curând trebuie să... Stați un pic. Bună, dragilor! Din nou, ea e prietena mea, ia uitați-o. E foarte drăguță și acum o să ne luăm acasă. I-am spus să vă spună salut. Să vedem ce spune. V-a spus salut. Ok. Nu știu ce să facem, dar în fine. Am întrebat tot ce vrea să facem cei care nu știu să citească. Ce? Restul și tu? Te sperii? Ce ți-am scris? M-am speriat. Eu m-am speriat. Eu n-am știut. O să mă cheme Maria. Deocamdată. Și ne facem o coace. Gata. Nu, intră cineva în casa mea. Nu, scuze, dar trebuie să te banezi dacă te prind. Oh, dar stai odată pe loc. Ce nervantă e.
Din păcate. Ok. Și... Pa, dragilor. A, nu, am crezut că se termină episodul. Dar nu se termină, stați liniștiți. Da, hai să vă prezint casa. Aici avem living-ul, cum vedeți, o baie și stați un pic. Și aici avem bucătăria. Deci nu știu, nu de asta care pot să deschid, dar nu deschidem, că intră mulți în casă. Un dormitor și cam atâta, e un pic micuț. Ce bibliotecă și măsuță foarte mică. Stați un pic. Ok. Chiar fain să stai singur acasă. Aproape. Înainte mi-a fost așa somn. Dar mai mi-e somn, nu știu cum. Cred că de la telefon. Dar la telefon normal și mai somn. Dar în fine. Uite, trebuie să blochez. Nu știu cum am. I-am dat ad. Ok, în fine. Și vreau să dați notă la skin. Cred că am mai zis. Filmează 30 de minute. Da, știu. Cred. Imediat o să termin de clipul. Și o să mai filmez doar puțin, pentru că imediat o să... Nu le dăm pe ei. Trebuiască să răspund la comentarii, să văd dacă avem comentarii astea. Și nu o să mai pot. Îți mai degeaba, oricum nimeni nu vrea să se uite la noi. Toți se uite doar la cei care au milioane de abonați. Da. Vă rog frumos dacă puteți să dați like și să vă abonați la canalul nostru. Vă rog. Ok, gata. Și acum să vedem ce facem. Stăm de 2 minute, de câteva secunde în baie. Nu știu exact. Ok, în fine. Ia auziți. Dați like, e chiar funny. Cine? Pune înapoi. Lasă. Cine știe cântarea a lui Generația Elena? Z. Da, Generația Z. E legendă. Mie îmi place foarte mult muzica ei. Hai să... o să... Am postat-o cântarea ei și am scris așa. Ok. Am crezut că ai 7. Dar ce telefon ai? iPhone 6? Ok. Dar voi pe asta vreți creați? Ia, auziți. Crezi că ați auzit? Lasă un pic. Toată România știe de că s-a bătut.
Ia uite rău, i-ai stricat aparatul auditiv. Noroc că eu m-am întors fix când tu ai început să o bați pe sora mea și eu am văzut tot circul ăsta și eu am prins momentul. Eu am prins serios. De ce se ceartă Iuliana Beregoi și Andreea Bostănică? De întotdeauna a existat o rivalitate între cele două, însă recent a izbucnit un adevărat scandal, cu amenințări și cuvinte interesante. Prin asta ai crescut, ai amenințat cu oameni. Da, pentru mine e mult mai important să crezi. Vă rog, dați like și abonați-vă. Uitați-vă, surorile Beregoi m-au bătut, a văzut că nu iese Ok, stați un pic. și a închis. E gata. Asta e tot videoclipul. Sper că v-a plăcut acest videoclip și pa, pa, stați. Așa. Nu. Pa, pa. Pupici cu sclipici. La revedere. Nu, stai așa.